Această rugăciune este pentru toți cei ce o ascultă și o grăiesc împreună cu mine. Tot ce îți cer este să asculți această rugăciune până la sfârșit, să te rogi cu încredere și cu speranță în Dumnezeu și să lași totul în grija Lui. Și acum să ne rugăm. Stăpâne, Doamne, această rugăciune către Tine m-a salvat de atâtea ori. Și atunci când grele încercări mă țineau în teamă și în suferință, și atunci când trupul îmi era bolnav, și atunci când m-am găsit pierdut în întristare și în deznădejde, așa că tot așa te rog și acum, ajută-mi mie în toată clipa și atunci când îți urmez neclintit cuvântul și mă arăt vrednic de iubirea ta, dar și atunci când, arătându-mi slăbiciunea omenească, îngădui celui viclean să se apropie de mine și să îmi tulbure mintea cu îndoieli și cu amăgiri. Ajută-mi Tu, Dumnezeule Părinte, și atunci când Te slăvesc cu bucurie și numele Ți-l cânt nestânjenit, dar și atunci când, ispitit de cele ale acestei lumi, mă cufund în pierzare și mă îndepărtez de sfințenia Ta. Ajută-mi și ține-mă tare, Doamne, și atunci când mă rog Ție cu inima deschisă și cu smerenie îți mărturisesc toate cele ce mi se întâmplă, dar și atunci când cu mândrie mă ascund de Tine și mă mint eu pe mine că nu am nevoie de sprijinul Tău, căci tot ce am eu e de la Tine, Doamne, tot ce sunt eu e numai facerea Ta, așa că ajută-mi Tu în tot și în toate și nu privi spre slăbiciunea mea. Însoțește-mă și la vreme de zi și la vreme de noapte și ocrotește-mă de toate cele alungătoare de încredere și de bucurie. Veghează-mă atunci când calc cu încredere pe drumul Tău și fac cele plăcute Ție, și iartă-mă atunci când petrec în rătăcire, și ocrotește-i, Doamne, pe toți cei bolnavi, pe toți cei necăjiți și pe toți cei amăgiți de ispită, întru sfânt numele Tău. Dă-mi să Te simt și să Te ascult, Doamne, căci sufletul Te cheamă să îl mângâi și să îl ocrotești. În fiecare zi mă înconjoară temeri, îndoieli și ispite, dar eu mă apăr cu putere din puterea Ta, căci mă încred fără înclinare în măreția Ta. În fiecare zi văd viclenia vrăjmașilor, dar eu nu las în suflet mânia, căci știu că Tu le vezi și le veghezi pe toate. Dă-mi, Doamne, și azi seninătatea de a accepta lucrurile pe care nu le pot schimba. Dă-mi înțelepciunea de a-mi păstra mereu liniștea sufletească, chiar și atunci când sunt pus la încercare. Eliberează-mă de orice gând aducător de mândrie și umple-mă de smerenia cea sfântă și atât de plăcută Ție. Știu că toate pe această lume sunt trecătoare și că doar iubirea Ta e veșnică și mereu înfloritoare. Tu, Doamne,
ești toiagul meu de nădejde, piatra mea de temelie și cel ce îmi înfăptuiește cerințele. Tu îmi dai libertatea de a mă bucura de această zi pe care Tu ai creat-o. De aceea îți mărturisesc acum ție că le accept pe toate din viața mea exact așa cum sunt și aleg să nu mai judec și să nu mai critic nimic și pe nimeni. Nu am uitat și nu am să uit toată viața mea, cum m-ai salvat de la boală, de la descurajare și de la tristețe. Te-am strigat cu ultimele mele puteri, iar Tu mi-ai auzit glasul. Iar astăzi nu tânjesc decât la îmbrățișarea Ta, Doamne, căci ea mă liniștește, ea mă ocrotește și ea mă luminează. Slăvit ești Tu, împreună cu Fiul Tău și cu Duhul Tău, cel Sfânt, acum și pururea, și până în vremea cea de apoi. Sfinte Pătimitorule, Cel ce ai fost rănit și osândit pentru păcatele și fără de legile noastre, prea milostive și mult îndurate Mântuitorule, Cel ce ai lăsat cerurile și te-ai apropiat de lumea păcătoasă și ai primit apoi pe dumnezeieștii Tăi umeri neputințele și durerile noastre, primește, prea bunule, ruga mea și păcatele mele nu le pomeni. Și tot așa cum ai înnoit prin sângele Tău firea noastră cea căzută, înnoiește-mă și pe mine, Doamne, căci mă găsesc cu greutatea păcatelor, apăsând pe sufletul meu cel slăbit. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Mângâie-mi inima cu bucuria desăvârșitei Tale iertări și curățește-mă cu harul Tău cel dumnezeiesc de toate nedreptățile și fără de legile vieții mele. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Și chiar de Ți-am greșit în multe rânduri, de Tine niciodată nu m-am lepădat, nici nu mi-am ridicat mâinile spre Dumnezeu străin. Și numai Ție mă rog acum, Doamne, pe Tine Te binecuvântez și Ție mă închin, cerându-Ți milă și iertare. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Cel ce ai primit pe cel venit în ceas de noapte și deopotrivă l-ai făcut cu cei ce au purtat osteneala întregii zile, așa primește-mă, Doamne, și pe mine, acum, și iartă-mi zilele irosite și toată vremea în care zadarnic am căutat fericire în cele lumești. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Doamne Dumnezeul meu, izvor nesecat de bucurii și de fericire, Tu, Cel ce vindeci toate rănile trupești și sufletești, Cel ce Te-ai arătat nouă după marea mila Ta și ne-ai spălat de toate păcatele, pe Tine, prea bunule, ce mi-ești liman în primejdii, mângâietor în tristețe, apărător în întuneric și veșnic izbăvitor de necazuri, Te rog, ascultă ruga mea și luminează-mă în această zi cu poruncile Tale și cu brațul Tău cel înalt. Pacea Ta dă-mi-o și mie, iubitorule de oameni,
și ferește-mă pe mine de boală și de durerile de tot felul. Izbăvește-mă, Doamne, de toate vicleșugurile vrăjmașilor, cei văzuți și nevăzuți, și de toate amenințările lumești. Risipește răutatea și mânia și înconjoară-mă cu Duhul Tău cel Sfânt într-o pace și belșug. Fii-mi alături, atot iubitorule, învățându-mă să fac doar voia Ta și îndrumă-mă să calc pe drumul dreptății și al smereniei. Întărește-mi credința, Doamne, ca pe o stâncă, și dă-mi sănătate și veselie ca să îți pot cânta mereu slava. Căci astăzi în Tine nădăjduiesc și la Tine mă închin cu credință și pe Tine te chem să mă scoți pe mine din nevoi, să risipești necura greșelilor și să tămăduiești, prea curatule, neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării Tale și dăruindu-mi bucurie din bucuria Ta, cea fără de margini, căci doar iubirea Ta e veșnic neobosită și fără de sfârșit. Și doar pe Tine te cunosc, ca pe comoară de minuni, vindecător plin de har și izbăvitor al păcatelor noastre. Doamne Iisuse Hristoase, Stăpâne și Făcătorule de bine, prea milostive și prea iubitorule de oameni, Cel cu nespusă și neajunsă milă și îndurare, cad acum către slava Ta cu recunoștință și credință în minunile Tale și îți mulțumesc Ție pentru toate binefacerile cu care m-ai dăruit și pentru toată binecuvântarea pe care o reverși asupra mea și a celor dragi mie. Îți mulțumesc că ai luminat ochii mei cei întunecați și că mi-ai dăruit iertarea păcatelor mele cele multe și pentru că mi-ai fost ajutător în clipele cele mai grele ale vieții mele, atunci când sufletul îmi era îngreunat, Tu mi-ai adus alinare. Când trupul l-am găsit slăbit și bolnav, Tu mi-ai adus vindecare. Când mintea mi s-a tulburat, cu gânduri necurate, Tu le-ai alungat. Iar când ți-am cerut izbăvire, Tu mi-ai ascultat ruga. Și de aceea Te slăvesc, îți cânt numele și Te laud, prea bunule Domn, Stăpân al tuturor puterilor cerești, Făcător al lumii, și îți cer cu credință să lășluiește, Doamne, și de acum în inima mea. Ferește-mă Tu de ispită și îndreaptă-mi gândul, vorba și fapta, ca să mă pot arăta înaintea Ta, cu suflet curat și fără de rușine. Dă-mi, Doamne, înțelepciune și fă să sporească dragostea mea pentru Tine și pentru aproapele meu. Primește rugăciunea mea și sfințește înălțarea mâinilor mele. Curățește gura mea cu curăția cuvintelor Tale și acoperă-mi sufletul cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin.
Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta. Și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!